În spatele norilor, departe, departe, fabrica de jucării de Crăciun s-a deschis în sfârșit. Într-o echipă erau elfi cu fesuri roșii făcând jucării minuscule. Într-o altă echipă erau elfi cu fesuri verzi împachetând cadouri. Când o jucărie era gata, o luau și o aruncau pe topogan. Jucăria cădea pe o pernă pufoasă pusă de-a lungul topoganului. Un elf cu fesul verde lua jucăria și o punea într-o cutie de cadouri. Un alt elf îi făcea o fundiță de ribon și îi dăruia cadoul următorului elf, care mergea până în camera sacilor. Acolo punea cadoul într-unul din saci. Până la miezul nopții elfii trebuiau să umple toți sacii. Moș Crăciun, pe de altă parte, obișnuia să sfărăie toată ziua, pentru ca noaptea să dea cadouri copiilor. De aceea, elfii lucrau în mare liniște. În orice caz, în acea zi, elful verde Roi, ducând cadoul în mână, a intrat din greșeală pe o altă ușă. Roi a căzut în gol odată ce a făcut primul pas. A aterizat în dulapul cu haine al unui copil. Unde sunt? Au, deschideți ușa, deschideți! Chiar în acel moment, micuțul Joey, care se juca cu jucăria lui în cameră, s-a speriat când a auzit sunetul care venea din dulapul său. Scoate-mă de aici! Ajutor! Cine e acolo? Joey și-a adunat curajul și când a deschis ușa, micul elf a sărit. Cine ești și ce cauți în dulapul meu? De fapt, cine ești tu și unde sunt șosetele lui Moș Crăciun? Ce? Moș Crăciun? Nu există Moș Crăciun. Bineînțeles că există. De unde crezi că vine cadoul de pe noptiera ta în fiecare an de Crăciun? Roi i-a povestit micuțului Joey despre fabrica de jucării de Crăciun și despre ce fac fiecare dintre ei. Acum trebuie să mă întorc la fabrică cât de curând posibil. Moșul o să-mi observe absența, dar nu știu cum să mă întorc. Joey s-a gândit o vreme și i-a venit o idee. Dacă Moș Crăciun este real, renii care zboară sunt și reali. Să mergem în pădure să găsim un ren, poate el te poate duce la fabrică. Așa că Roi și micuțul Joey au pornit spre pădure. Pădurea era acoperită de zăpadă. Joey și Roi au văzut un ren care se juca cu un cun de brad. Uite, un ren! Arată puțin cam mic, dar cred că te poate căra. Împreună au mers către ren. Bună, renule! Un elf! Ce cauți aici? În timp ce Roi povestea ce a pățit, micuțul Joey îi privea cu uimire. Roi l-a întrebat pe ren dacă îl poate duce la fabrică. Falcândva aș fi putut să te duc, dar acum copitele mele au uitat cum să zboare. Încearcă odată, te rog! Renul nu l-a putut refuza pe Roi, prin urmare a încercat să zboare, dar nu reușea decât să se ridice puțin de pe pământ. Joey și Roi i-au mulțumit totuși renului că a încercat și și-au continuat drumul. Puțin mai târziu au văzut un om trist în fața unei grădini de varză uscată. Omul s-a speriat foarte tare când a văzut elful. Cine ești tu? Nu ești de pe lumea asta? Ei bine, da, putem spune asta, dar nu trebuie să-ți fie frică. Pare că ai nevoie de ajutor. Obișnuiam să trăiesc din această grădină, dar o furtună de nisip îngrozitoare mi-a distrus toate legumele. Lui Roi și Joey le părea foarte rău pentru bietul om. Roi a închis ochii gândindu-se la nori și a chemat. Dulci nori, veniți să vindecați cu ploile voastre această grădină. Deodată, o mulțime de nori roz
s-au adunat pe cer. Fiecare varză atinsă de picături rozi revenea instant la viață. Bărbatul a sărit de bucurie. Wow! Tu poți să vorbești atât cu renii cât și cu norii. Ha, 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 varza mea este salvată! Ce pot face pentru tine? Roy și Joey i-au spus omului ce s-a întâmplat. Of, copii, mi-aș fi dorit să pot face ceva pentru voi. Nu știu cum să ajungeți pe tărâmul lui Moș Crăciun, pot doar să vă dau asta. Roy și Joey au luat moneda și au mers mai departe neștiind ce să facă. După o vreme, au văzut un magazin de antichități în centrul orașului. Oh, uite, un elicopter, poate să poți zbura cu el spre fabrică. Hai să mergem înăuntru. Joey se grăbi entuziasmat. Roy l-a urmat. Când micul elf a văzut bătrânul înăuntru, s-a ascuns repede printre rafturi ca să nu-l sperie. Bună ziua! Ce aș putea cumpăra cu acești bani? Wow, o piesă rară! Poți avea orice vrei cu ea, copile. Din ce se întreba curios dacă se aleagă ceasul vechi sau masa de cafea, Joey a găsit o lumânare mare prăfuită aflată lângă o vază decolorată. Ceva era scris pe lumânare într-o limbă pe care nu mai văzuse niciodată. Hei, Roy, privește! Ai mai văzut vreodată litere ca acestea? Roy, care sărea în sus și în jos printre rafturi, a fost foarte surprins să vadă lumânarea. Nu vine să cred! Aceasta este lumânarea cu o singură dorință a elfilor. Scrisul de pe ea este tot în limba elfilor. Ce este lumânarea cu o singură dorință? Un mic dar pe care l-a oferit Moș Crăciun elfilor acum câțiva ani. Un elf își pune o dorință, închide ochii și se îndeplinește. Roy și-a pus mâinile pe lumânare, iar ea a fost aprinsă cu o lumină galbenă. Roy și-a pus o dorință și a închis ochii. În acel moment, micuțul elf verde a dispărut odată cu lumânarea. Joey i-a făcut cu mâna fericit lui Roy și a plecat. A doua zi, trezindu-se în dimineața de Crăciun, Joey a găsit pe noptieră un cadou frumos împachetat. Oh, trebuie să fie Moș Crăciun, mami, tati! Joey a deschis fericit cadoul. Înăuntrul cutiei era o lumânare verde cu o lumină galbenă veșnic aprinsă. Joey a ținut lumânarea strâns și a promis să nu înceteze niciodată să-și ajute prietenii, pentru că nici lumina din inima lui nu va dispărea niciodată. A promis că nu va renunța la bunătate.